ați revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre un termen mai puțin cunoscut. Vorbim despre empatia cognitivă. Data trecută v-am făcut oarecum o introducere în ceea ce înseamnă empatia, cum se vede prezența sau absența empatiei în viața de zi cu zi, într-un comportament normal, obișnuit. Însă, ceea ce nu am detaliat foarte mult data trecută este despre mimarea empatiei. Problema ar fi simplă dacă cu toții am avea ocazia să vedem dacă există empatie sau nu din cele mai mici lucruri. Însă, așa cum la momentul actual ascultă sau urmăresc acest podcast și cei care au empatie și cei care nu au empatie, este necesar să diferențiem între ele pentru că informația este aceeași și ajunge la fiecare om în parte în funcție de interesul pe care îl are. Astfel, avem oameni care au natural această capacitate empatică și care vine la pachet cu compasiunea și este foarte ușor de identificat un om cu empatie din perspectiva compasiunii, adică avem acei oameni care sunt influențați emoțional de către ceilalți. Știu că în ultima vreme foarte mult s-a mediatizat, nu mai simți. Nu te mai lăsa copleșit, nu te mai lăsa influențat de ceilalți. Ei bine, atât timp cât avem capacitatea empatică, adică acea capacitate de a înțelege și de a simți emoțiile celorlalți, este aproape imposibil să nu fim influențați de stările celorlalți. Însă, deși a fost promovată ca un lucru perturbator sau ca un lucru rău, capacitatea empatică este ceea ce ne face umani. Mai mult decât atât, este ceea ce permite să existăm în relații. Este singura care ne ajută să avem relații de cuplu satisfăcătoare și hrănitoare pe termen lung. Există o întreagă cultură vis-a-vis de această capacitate empatică. Există tot timpul tendința de a spune și peste tot sfaturi care vin și spun nu te lăsa influențată sau influențat de ceea ce simt ceilalți. Indiferent ce simt de celălalt, tu trebuie să-ți păstrezi mintea limpede. Teoretic, da, este corect. Pe de altă parte, capacitatea empatică de a înțelege ce simte celălalt și de a simți ce simte celălalt este acea capacitate care ne ajută să ne și adaptăm. Nu doar ne permite să avem relații, ci ne ajută să ne și adaptăm în situații. Este foarte adevărat că orice emoție venită în exces, trăită prea mult, perturbă funcționarea. Este la fel de adevărat că dacă cineva suferă lângă noi, este normal să ne influențeze acest lucru, dar depinde cât. Pentru că vorbim de empatie, de asemenea trebuie să vorbim și de capacitatea exagerată de a ne lăsa influențați de emoțiile celorlalți. Este într-un fel să înțeleg și să simt ce simte celălalt și este perturbator sau disfuncțional să îmi schimb toate trăirile și să trăiesc prin celălalt sau pentru celălalt. Limita dintre acestea două este foarte fină și foarte ușor de alunecat din una în cealaltă, atât timp cât există capacitatea empatică. Este nevoie de un exercițiu în sine pentru a ști care este doza potrivită și doza sănătoasă în care să ne ținem sub control propriile emoții. Cineva suferă lângă noi, da, este normal să-i simțim suferința. Nu este normal însă să trăim aceeași suferință sau poate chiar mai mare. Ca să fie capacitate empatică, trebuie ca o persoană să aibă capacitatea de a o vedea, emoția,
mă refer, în celălalt, de a o vedea, de a o înțelege, de a o identifica disparat, adică separat, să identifice emoțiile între ele, a nu se confunda nuanțele de emoții. De asemenea, este normal să o simtă în interior și mai este normal și să acționeze conform ei. Astfel se face diferența între o persoană care are capacitate empatică și o persoană care doar mimează capacitatea empatică. Vorbim despre mimarea capacității empatice pentru că atât de mult s-a vorbit despre asta și s-a vehiculat diferența dintre lipsa de empatie ca un indicator al psihopatiei, că foarte multe persoane care au această capacitate empatică redusă sau nu o au deloc, au înțeles că trebuie să mimeze că o au. Încă din copilăria mică, părinții le-au atras atenția că nu au această capacitate empatică sau nu o manifestă și că ar trebui să o manifeste. Ca atare, persoanele care nu au capacitate empatică și, da, intră în zona de psihopatie, sunt acele persoane care învață că trebuie să manifeste empatia. Ca atare, învață tot felul de strategii de a identifica emoțiile, de a le înțelege, dar pentru că nu au capacitate empatică, nu o simt și ca atare, cum spuneam mai devreme, cunoaștere, înțelegere, simțire și acțiune, când este o persoană care nu are capacitate empatică, ceea ce face este să cunoască, să înțeleagă, se oprește, nu simte același lucru și ca atare nici nu acționează în conformitate, ci de cele mai multe ori, că de aceea vorbim despre asta și de aceea facem această diferență între ele, acțiunea pe care o face persoana fără capacitate empatică este în contradictoriu față de ceea ce ar fi normal să facă. Când suferă cineva lângă noi, nu putem să râdem, de exemplu, sau dacă cineva se dezvăluie, împărtășește o vulnerabilitate, o sensibilitate sau un lucru care doare, o poveste, o istorie, o experiență de viață, în niciun caz o persoană care are empatie nu ar face mișto de asta, nu ar glumi despre asta sau nu ar duce în derizoriu și n-ar avea tendința să o întoarcă împotriva persoanei care a deschis această sensibilitate. Ca să fiu un pic mai explicită, mai concretă, de exemplu, dacă cineva, să zicem într-o relație dintre un bărbat și o femeie, când sunt la început și ea povestește ceva despre istoricul ei, despre lucrurile pe care o dor, iar el o ascultă, recepționează informația, iar la un moment dat îi reproșează acel lucru, îi spune că a fost slabă, că nu este capabilă, că așa este toată familia ei, că toți sunt distruși sau habar n-au ce să facă și așa mai departe, sau există un factor trigger pe care îl deschide și ulterior partenerul, după ceva timp, mai devreme sau mai târziu, îi stimulează exact acel trigger. Știe că nu îi place să îi se spună într-un fel anume, exact așa îi spune. Și când vede că o deranjează, râde și spune că a glumit. Așa identificăm o persoană care nu are empatie, efectiv se joacă, manipulează informațiile cu un conținut emoțional negativ sau care provoacă durere, provoacă sensibilitate, se joacă cu aceste informații în mod special ca să zgândere și să obțină furie și durere. Lipsa de capacitate empatică, dar mimarea ei, că acesta este cel mai fascinant lucru dintre toate. Cum poți să mimezi capacitatea empatică dacă nu o ai? De unde știi ce este? Ei bine, persoanele care nu au capacitate empatică au alte simțuri dezvoltate, ca de exemplu inteligența emoțională. Știu că o să sune cumva
înspăimântător. Nu am și contradictoriu totodată. Nu am capacitate empatică, dar am inteligență emoțională. Ei bine, da, pentru că în această situație inteligența emoțională se dezvoltă ca un mecanism de apărare. Sunt mult mai atente persoanele fără capacitate empatică, mult mai atente la orice fel de detaliu, mult mai atente la a identifica diferența dintre emoții și de a individualiza emoțiile, pentru că le folosește în scop adaptativ, în scop de supraviețuire. Trebuie să facă față la o lume de emoții în condițiile în care nu au acele emoții. Există o parțială sau o semi-conștientizare că lucrurile nu sunt ok. Ca om care nu am capacitate empatică, mi se pare că e ceva în neregulă, îmi dau seama că ceea ce simt sau fac îi deranjează pe ceilalți, nu înțeleg de ce îi deranjează și la un moment dat vine ca un da, pentru că voi aveți emoții, voi simțiți, dar nu mă interesează. Cam asta este răspunsul unei persoane fără empatie în mod uzual, pentru că lumea sa nu permite existența acestor emoții de nuanță care fac diferența între oamenii care au compasiune și oamenii care nu au compasiune. Am vorbit despre compasiune pentru că este exact acea abilitate care permite manifestarea empatiei într-un mod constructiv. Adică, văd că cineva suferă, înțeleg că suferă, o simt în mine că suferă prin conectarea emoțională și simt nevoia să fac ceva, să ajut. Simt nevoia să compensez cu ceva, simt nevoia să-i ușurez suferința cu ce pot să fac. Să simt mai mult și să mă copleșească suferința celuilalt nu este un ajutor realmente pentru persoana care suferă. Însă o persoană fără capacitate empatică identifică această suferință ca o slăbiciune și ca o sursă de putere asupra persoanei respective, pentru că nesimțind această suferință, nesimțind nevoia de a ajuta pe celălalt, această trăire emoțională de durere, de nevoie de afecțiune și suport, se transformă într-o vulnerabilitate care poate fi speculată. Nu am emoții, nu am compasiune, nu mă impresionează că celălalt suferă, nu trezește în mine nevoia de a-l ajuta și ca atare este doar o informație ca oricare alta, care mi oferă posibilitatea să pot să folosesc acest trigger oricând am nevoie să-l fac pe celălalt să sufere. Iar nevoia de a-l face pe celălalt să sufere apare ori de câte ori mă simt destabilizat sau mă simt în pierderea controlului. Pentru persoana fără capacitate empatică, controlul este esențial, pentru că, așa cum spuneam mai devreme, au tendința să considere că emoțiile umane, emoțiile de nuanță sunt vulnerabilități și ca atare se simte superioară că nu are aceste emoții. Fiind superioară că nu are aceste emoții, clar că din partea unei persoane care simte și suferă, este un moft, este o joacă și ca atare poate să facă orice, îi permite să facă orice pentru că este superior, pentru că nu le are și neavându-le, persoana care suferă nu poate să facă să sufere. Mimarea capacității empatice aparține acestor oameni care nu au capacitate empatică, dar au înțeles că trebuie să mimeze. Ascultă,
par foarte suportivi, par foarte înțelegători, par foarte calmi. O, da, te-a durut, da, sigur, te cred, dă-mi informații, dă mai multe detalii, dar ce te-a durut, dar de ce te-a durut? Totul este despre a obține aceste informații. Partea proastă este că persoana empatică crede că este înțeleasă, că îi se oferă suport emoțional și ca atare oferă foarte multe informații pentru că are nevoie de partea de rezonanță emoțională, are nevoie de împărtășire. Mimând capacitatea empatică, mimând că îi pasă sau că îi interesează, obține această iluzie a empatiei și da, persoana cu capacitate empatică va fi disponibilă să se deschidă emoțional și să ofere toate aceste informații. Tocmai de aceea, în general, psihopatul, narcisicul, este extrem de carismatic și pare, cel puțin la primele întâlniri, iubitul sau iubita ideală, pentru că are această capacitate de a aștepta. Până la urmă, lipsa emoțiilor, lipsa capacității de empatie îi oferă posibilitatea de a aștepta. O persoană care simte are un curs firesc al emoției, de la entuziasm, la a-și dori mai mult, la a vrea să împărtășească și, cum spuneam și la început, este esențială nevoia de împărtășire. Ca atare, o persoană cu capacitate empatică va dori foarte mult să împărtășească. Ceea ce nu se întâmplă cu persoana care nu are capacitate empatică. O persoană care nu are capacitate empatică în permanent se va păstra distanța. Veți observa că nu aveți foarte multe informații pe care să le ofere. Nu aveți sentimentul de siguranță, sentimentul de stabilitate. Veți simți în permanență că ceea ce spuneți se pierde cumva, nu ajunge undeva. Este una dintre nevoile de bază ale unei relații să-l influențezi pe celălalt, în sensul în care nu să-l influențez ca să-și schimbe opiniile după propriile mele opinii, ci să simt că am un impact, să simt că am un efect. Este exact vorba despre capacitatea empatică. Trăirile mele contează pentru celălalt. Ceea ce eu simt sau am nevoie este în rezonanță cu celălalt față de mine. Nu este vorba despre a simți la fel amândoi, ci este vorba de a împărtăși emoțiile. Este vorba despre această capacitate de empatie, despre nevoia de a împărtăși emoțiile unul celuilalt. Nu avem nevoie să simțim la fel, dar avem nevoie să fim rezonanți. Avem nevoie să simțim că ceea ce trăiește în interiorul nostru este înțeles, perceput, simțit de către celălalt, pentru că de aceea vorbim tot timpul despre faptul că relațiile merg dacă atunci când deranjează ceva comunicăm acest lucru, iar celălalt are disponibilitatea de a aduce schimbări astfel încât să nu ne mai deranjeze. Nu este vorba despre un raport de putere, unul asupra celuilalt, unul cere și celălalt oferă, ci este vorba despre această dinamică fluidă între cei doi parteneri. Capacitatea empatică este cea care oferă această posibilitate. Astfel, un mod de a identifica atunci când este mimată capacitatea empatică și nu este reală, este exact această senzație. Mă simt neputincios în relație cu celălalt, simt că nu am niciun efect, simt că nu am niciun impact, simt că ceea ce simt eu nu este important pentru celălalt și nu se produce nicio schimbare, ci dimpotrivă frustrarea mea crește, nevoile mele emoționale rămân suspendate în aer și nehrănite. Ca atare nu are cum să meargă.
Acesta este primul indicator că relația este toxică. Nu este nevoie să ajungem la un abuz emoțional ca să știm că a fost ceva în neregulă acolo, ci este suficient să simțim că nu există această capacitate empatică. Dacă nu există capacitatea empatică, chiar dacă este mimată și totul pare frumos, golul din stomac rămâne, nodul din gât rămâne, tendința de frustrare și de iritare rămân. Ca atare, așa știm dacă avem de-a face cu o persoană cu capacitate empatică sau cu una care mimează capacitatea empatică. Este o modalitate de a ne proteja și totodată de a dobândi control asupra noastră, asupra vieții noastre, asupra emoțiilor noastre și totodată asupra deciziilor pe care le luăm. Pentru că până la urmă, dacă nu am capacitate empatică, pot să intru în relație cu cineva care nu are capacitate empatică și poate lucrurile vor fi ok. Dar dacă am capacitate empatică, va fi dureros, frustrant și va conduce către eșec o relație cu cineva care nu are capacitate empatică. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine în această incursiune în empatie, ce înseamnă ea, cum arată ea și la ce ne folosește. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.